Sunt sigur că ați mai auzit de practicile barbare din al doilea război mondial, când unități germane SS, dar și cele rusești NKVD, unități ale forțelor speciale de securitate, comiteau cruzimi și atrocități împotriva propriului personal. Am crezut că aceste practici sunt de mult uitate și îngropate în negura istoriei. Nu și pentru Rusia, această țară împotmolită parcă în Evul Mediu. Există unități speciale ale FSB-ului care acționează precum niște călăi ai propriilor compatrioți. Rușii continuă să-și împuște proprii soldați care se retrag sau refuză să atace. Ziua 481 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat acțiunile contraofensive pe cel puțin 4 sectoare ale frontului pe data de 18 iunie și au obținut câștiguri teritoriale limitate. Imaginile geolocalizate sugerează că forțele ucrainene au făcut progrese limitate la 30 de kilometri sud-vest de Kremina. Șeful administrației militare a orașului Avdiivka, Vitali Barabaș, a raportat că forțele ucrainene au avansat la mai mult de 1 kilometru nord de Avdiivka, pe linia frontului orașului Donetsk în ultimele 2 săptămâni. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive la sud, sud-vest și sud-est de Velika Novosilka, la granița administrativă dintre vestul Donetskului și estul oblastului Zaporojei și au făcut unele progrese localizate. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în vestul regiunii Zaporojie, iar imaginile geolocalizate sugerează că forțele ucrainene au intrat în partea de vest a orașului Piatihatki, la 41 de kilometri sud-est de orașul Zaporojie, la sud-vestul Orihivului. Forțele ucrainene ar putea întrerupe temporar operațiunile contraofensive pentru a-și reevalua tacticile pentru operațiuni viitoare. Șeful Centrului de Informații al Forțelor de Apărare estoniene, colonelul Margo Grosberg, a declarat pe 16 iunie că evaluează că nu vom asista la o ofensivă în următoarele 7 zile. The Wall Street Journal a raportat în mod similar la 17 iunie că forțe ucrainene în mare parte și-au întrerupt avansurile în ultimele zile, în timp ce comandamentul ucrainean reexaminează tacticile. Aceste rapoarte sunt în concordanță cu observațiile recente ale Institutului pentru Studiul Războiului privind amploarea și abordarea contraatacurilor ucrainene localizate în sudul și estul Ucrainei. Institutul pentru Studiul Războiului a observat anterior că Ucraina nu și-a angajat încă majoritatea forțelor disponibile în operațiuni de contraofensivă și nu și-a lansat încă efortul principal. Pauzele operaționale sunt o trăsătură comună a întreprinderilor ofensive majore, iar această pauză nu înseamnă sfârșitul contraofensivei ucrainene. Un interviu din Wall Street Journal cu prizonierii de război ruși indică adâncirea unor probleme semnificative de moral și de comandă în rândul unităților rusești din prima linie și utilizarea continuă de către Rusia a forțelor de barieră pentru a împușca soldați care se retrag. Wall Street Journal a prezentat declarațiile a 3 prizonieri de război ruși, neidentificați, care s-au predat în mod voluntar forțelor ucrainene. Aceștia s-au predat în timpul operațiunilor de contraofensivă ucraineană, în apropiere de Velika Novosilka, la granița administrativă dintre regiunile Donetsk și Zaporojie. Prizonierii de război au raportat o teamă larg răspândită de o contraofensivă ucraineană în rândul forțelor ruse din prima linie. Acești prizonieri au indicat că comandamentul militar rus consideră că recruții ruși și recruții penali sunt folosiți și au susținut că ofițerii ruși ordonă personalului rănit considerat inapt pentru serviciu să se întoarcă înapoi în prima linie. Forțele de barieră sunt unități specializate care amenință să-și împuște propriul personal, fie pentru a preveni retragerea, fie pentru a-i forța să atace, iar imagini de pe rețelele de socializare au circulat recent înfățișând trupe rusești de barieră împușcând forțele ruse în retragere în Ucraina. Comisarul Uniunii Europene pentru Piața Internă, Thierry Breton, a anunțat pe 18 iunie că Uniunea Europeană accelerează livrările de arme către Ucraina. Breton a făcut referire la angajamentul că Uniunea Europeană va furniza Ucrainei 1 milion de arme de înaltă calitate în anul viitor
și a declarat că UE își va intensifica eforturile de a livra arme și muniții, deoarece acesta este un război de mare intensitate în care armele de înaltă calitate joacă un rol crucial. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante știri de pe frontul din Ucraina din data de 17 iunie. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.